Bun venit la Tarot Lovers pentru etalarea ascendent, lună, soare în Fecioară. Să vedem acum ce avem pentru voi ca energie. Wow! Ce vă spun îngerii aici? S-au lipit, deci nu-i nimic, lăsăm. Voi aveți 3 cărți aici. Mergem mai departe. Care este energia generală? În dragoste, ce avem aici pentru voi? Și începem etalarea. Ia să vedem ce avem voi aici. Echilibru, cartea Săgetătorului sau Arhanghelul Mihail, pajul de monede. Foarte interesant, 6 de spade. Aici pot fi călătorii sau vă mutați. Sau poate aveți de-a face cu ceva multinațional, o companie. Eremitul, ați venit în etalarea voastră, voi hotărâți. Aici este succes, recunoaștere, iar aici o informație care vă trebuie sau, mai bine zis, activitatea socială poate se îmbunătățește, iar pajul acesta de monede, 6 de bâte, am senzația să cred că veți schimba direcția vieții. Aici este un mare succes. Deci e posibil să obțineți un mare succes în carieră legată de ceva la care munciți foarte mult. Poate pentru unii dintre voi aveți de-a face cu schimbarea culorilor la ceva sau poate chiar ceva vestimentar, felul în care este aici cartea Săgetătorului, care va aduce de fapt foarte multă lumină, deci în fața reflectoarelor. Dar în același timp îți poate spune că este ceva la care îți place să creezi. Pentru unii poate fi de fapt decorarea casei, pentru alții poate fi ceva la care au depus un efort extraordinar de a fi cunoscuți și cu siguranță are de-a face cartea Săgetătorului cu 6 de săbii, este de fapt ceva multinațional. Fie unii dintre voi vă găsiți un loc de muncă în străinătate sau o companie care are mai multe țări sau se ocupă cu ceva internațional, multinațional, dar cu siguranță veți avea un mare succes aici. Să vedem ce avem aici pentru voi. The Wheel! Noi începuturi, exact cum le avem aici, pajul acesta de monede, și avem și noi începuturi. Deci tot ce până acum a stat în loc, acum se schimbă în direcția fericirii, să-i zicem. Deci avem aici 2 cărți, ia să le vedem pe amândouă. 2 de Ariel. Este important să aveți echilibru, veți munci pe toate planurile, dar să știți că veți face din munca respectivă ceva frumos și vă spune de fapt să puneți mai multă veselie în munca respectivă, chiar dacă este foarte mult de lucru. Iar aici 5 de Rafael.
totul se întâmplă cu un motiv. Deci e un fel de lasă la o parte regretele și mergi către oportunități noi de fericire. Deci caută linia aceea sau calea aceea argintie, îți spune, acea cale luminată, pentru că asta îți dă aici sensul respectiv. Deci, roata este cea care te aduce de fapt. Este o întoarcere de fapt de situație, dar vedeți voi, vă ajută enorm de mult. Acum începe să curgă apa și la voi. Foarte frumoasă etalarea. Ce avem aici, de fapt? Aici avem 2 de vară. Deci, vă îndrăgostiți sau sunteți îndrăgostiți sau sunteți într-o relație care, în sfârșit, vă simțiți bine. Dacă există ceva din trecut, înseamnă că se vindecă. Pentru cei care poate ați fost în impas, dar cei care nu aveți pe cineva, acum este de fapt momentul în care lăsați la o parte regretele și încercați să vă puneți pe primul plan. Și atunci trebuie să înțelegi că în momentul în care tu te îndrăgostești de cineva, înseamnă că schimbi destinul atât ție cât și celelalte persoane. Iar aici avem o conversație de la inimă la inimă. Deci va trebui să discuți onest ce vrei unul de la celălalt. Vedeți voi, această carte de obicei vine atunci când unul din voi începeți să spuneți că da, eu îmi doream să fie așa, dar eu îmi doream să fie așa. În momentul în care îți dorești ceva de la o anumită persoană, este bine să o iei de la început, nu poți să schimbi persoana respectivă. Ori trăiești cu persoana respectivă, cu originalul el, ea, ori cauți ceva de la bun început să fie pe placul tău. Și aici este foarte binevenit să știți că întotdeauna la o lună nouă puteți să faceți o dorință. O găsiți pe Mahalakshmi, cursul de abundență. Chiar când cereți ceva, învățați să cereți. Faceți un acatist întreg în care să știți cum să cereți. Dacă vreți o anumită persoană, dacă nu o anumită persoană, că nu știi cine vine, dar persoana specială pentru tine, atunci tu trebuie să știi să ceri. Să fie un om bun, un om sănătos, un om bun la inimă, un om care să mă respecte, să mă iubească, pentru că astea sunt de bază. Bineînțeles, să aibă bani, că nimeni nu-și dorește să ia pe cineva de pe stradă, dar învățați să formulați. Mai glumim, dar în momentul în care vom spune vreau un om bogat, păi și dacă bogatul acela are niște hobby-uri obscure sau ceva la care tu nu poți să trăiești cu ele, îți mai trebuie bogăția? Sau dacă ești sub ochiul supraveghetor, dictatorie, obsesie, de ce? Atunci de ce te plângi? Deci învățați să formulați. Deci echilibru cu echilibru. Arhanghelul Mihail la cineva joacă un rol important, Arhanghelul Mihail, pentru că va duce vestea și te va scoate la suprafață. E un fel de... Am senzația că aici este un mare adevăr care în urma acestui adevăr se vindecă ceva și ai de-a face cu 6-le acesta de bâte, care este de fapt
succesul tău. Pentru unii pot fi chiar călătorii lungi, da, puterea. Și aici vă spune să fiți atenți la oamenii de stat sau cine de fapt va face controlul actelor voastre, să îi lăsați să-și facă treaba. 6 de bute și 6 de bute. Deci cu siguranță avem un mare succes aici. Pajul de monede, cavalerul de monede, încet veți ajunge la ceea ce vă doriți. Sau poate că acum, în sfârșit, acel nou început la care v-ați gândit va merge. Și cu siguranță va fi. Uitați ce schimbare! 6 de spade, 6 de spade. Vă vorbesc cărțile dinainte. Se va vindeca ceva. Aici sunt niște călătorii în exterior. Iar cu eremitul poate veți merge următorul an în călătorii către ceva sfânt. Căutați ceva. Vedeți, aici este căutați educație, ceva la care voi doriți să mergeți foarte mult. Pentru unii poate fi o mănăstire, pentru alții poate fi un loc sfânt, pentru care tot asta poate fi, sau un templu, sau genul acesta de energie. Și înfruntați absolut tot. Pajul de săbii, regele de bâte. Cineva care este acolo pentru voi. Sau poate chiar aveți niște informații despre persoana respectivă. Cei care nu sunteți într-o relație, să știți că va veni această relație. Pentru că aveți deja 2 de vară și împărăteasa. Veți afla ceva despre cineva. 5 de Rafael, 7 de spade. Un adevăr nespus care se va face dreptate cu cavalerul de săbii. Și moartea. Se încheie ceva. Cu siguranță se va încheia ceva. Aici deveniți voi, aici este puterea voastră. Dar puneți punct la ceva. Wow, este foarte frumos. Aici se pune punct la ceva. Ceva la care ați fost mințiți, furați, luați o acțiune imediată și împărăteasa va aduce abundență. Foarte frumos. Sunteți exact în punctul în care veți avea cel mai mare succes, poate, din viața voastră. Va trebui să mergeți pe această energie pentru că veți avea într-adevăr un mare succes. Roata este destinul vostru și abundența va fi în viața voastră. Se încheie un capitol urât, va începe ceva total nou și frumos în viața voastră. Iar aici aveți regele, regina și împărăteasa. Ceva care v-a oprit în continuu să aveți abundență. Ei bine, acum voi sunteți cei care aveți succesul. Numai bine, la revedere și voi decideți aici.